Ploaia îmi mușca fața ca niște gloanțe reci când l-am tras pe mal, cu mâinile deja amorțite de la frânghii. Alexandru tresări ca un copil când i-am prins brațul. Ochii lui negri scântăiau de o panică primitivă. Nu de frig, nu doar de oboseală, ci de ceva care orbise orice rațiune. Pe puntea sufocată de alge, cu barca lui zdrențuită legănându-se la țărm, râurile de apă sărată curgeau din el ca niște amintiri rupte. Nu era doar o furtună. Nu erau doar valuri. M-am ghemuit lângă el. Am simțit mirosul metalic al sângelui uscat, i-am văzut mâinile pline de vânătăi care nu se potriveau cu nicio cădere obișnuită. Cuvântul lui, șoptit între sughițuri, m-a făcut să uit de toate calculele despre titluri și surse. Au venit din adânc. Nu sunt barci, sunt vii. Așteaptă, înainte ca următoarea revelație să se desfășoare. Dacă această poveste ți-a capturat deja inima, spune-ne de unde o urmărești. Pentru a ne asigura că nu pierzi întorsături neașteptate, împăcări emoționale sau noi începuturi, abonează-te și rămâi conectat. Acum ne întoarcem la poveste. Mă numesc Mara și mi-am vândut de mult ideea că marea e doar un loc frumos pentru poze. Am fost biolog marin până când un articol despre corupție în hrana marină m-a aruncat în jurnalismul de investigație. Mi-am promis că voi face lumea să vadă ce nu voia să vadă. În noaptea aceea, cu fusta lipită de corp și cizmele pline de nămol, am simțit cum tot ce știam se împletește cu ceva ce nu mai puteam clasifica. Alexandru nu era unul dintre pescarii pe care îi vedeam în reportaje. Era mai tăcut, fruntea apăsată de ani pe care micul sat îi cizela dincolo de nas. Dar în ochii lui era o privire care cerșea, nu dovezi, ci iertare. Se uita la mine ca la ultimul martor. La început am crezut că e o poveste clasică. Pescuit ilegal, vânzări la negru, farmaceuticii care își testau substanțele pe comunități sărace. Oamenii din sat murmurau despre companii care aruncă resturi toxice, despre rețele de braconaj care se protejau cu polițiști corupți. Profesia m-a educat să caut lanțuri, dovezi, acte. Dar ce mi-a spus Alexandru avea o altă greutate. Au venit cu lămpi, ca niște ochi sub apă. Au înghițit rejecțiile, au rupt plasele, au luat oameni. Am auzit cum cântau ca niște clopote Mara. Nu e doar poluare, e colonizare. Mi-a înmânat un pachet ud, fragmente mici, lucitoare, care nu rugineau, precum ascuțite scoici negustate de vreme, iar o bucată avea o textură care pulsa slab la atingere, ca o inimă mulțumită. În primele ore am furisat cu el prin sat, în baruri unde gustul comunicării era cafeaua amară și suspinele bătrânilor. Lumea îl știa pe Alexandru de mic. Era unul dintre cei care nu plecau. Vecinii m-au privit cu ochi care calculează. Ce caută o jurnalist aici? Am simțit un fel de neîncredere care se transformă în apărare. O comunitate închisă protejându-și găurile. Dacă spui ceva, vei ridica furtuna. Mi-a zis o femeie cu părul alb, care pierduse 2 fii pe mare. Nu ne mai trebuie dosare, Mara. Ne trebuie morminte. Dar când le-am arătat fragmentele, când am pus pe masa pubului o fotografie nocturnă făcută cu telefonul tremurat al lui Alexandru, un orb de lumină care pulsa sub suprafață ca un organ, tăcerea a lăsat loc fricii. În mod pragmatic am început cu ce știam, analiză. Am trimis fragmentele la un laborator independent, am verificat numerele de înmatriculare ale unei bărci care apăruse la periferia satului în noaptea disparițiilor, am comparat semnăturile chimice. Rezultatele erau neclare, dar neliniștitoare. Aliaje necunoscute, structuri care imitau fibre biologice, compoziții care refuzau coroziunea în apă sărată, un metal care refuza timpul și asta spunea ceva despre control, despre intenție. Imediat ce am început să strâng firul, un ecou al autorității s-a strecurat în viața noastră. Portul a fost declarat zonă militară temporară. Marina a instalat bengale portocalii de avertizare, plăcuțe întunecate și un camion cu antene care părea mai puțin preocupat de valuri decât de ochii noștri. Alexandru s-a închis în casa lui cu obloanele trasate, iar eu am petrecut nopți la biroul meu, sorbind cafea și scriind note care se transformau în întrebări. Unul dintre pescari, Nelu, mi-a oferit o mărturie pe jumătate îngropată în vin. Le-am văzut prin ecou, parcă ar fi mâncat peștii dintr-o suflare. Am găsit plasele rupte, dar nu ca din foc, ca și cum ceva le-a topit doar în unele locuri. Mi-a arătat o înregistrare de pe sonarul său, pete luminoase care se mișcau deliberat, coagule, apoi o liniște abruptă în care semnalele fundamentale erau smulse. Am început să văd un tipar, atacuri selectate, o preferință pentru anumite bărci, dispariții care nu erau anunțate oficial. Într-o dimineață am primit un telefon care mi-a înghețat sângele, un nume și o funcție. Dr. Ilie, Institutul Național de Cercetări Maritime. Numele a fost spus cu o voce rece, diplomatică, care a refuzat politica "nu știu" printr-o listă de fraze controlate. Nu vom comenta pentru siguranța operațiunilor, a spus vocea, chiar când pe masa mea sosiseră rapoarte semnate clandestin care sugerau exact contrariul, că institutul colabora într-un birou ascuns cu o echipă mixtă de cercetători străini. Am simțit siguranța cutiilor mele de dovezi cum alunecă spre exterior și asta m-a speriat mai mult decât ploaia de afară. Am început să privesc pe furiș spre clădirea institutului. Avea ferestrele prea lustruite pentru un loc care pretindea neutru. Mașini negre cu ferestre fumurii veneau și plecau în ture regulate. O sursă anonimă mi-a strecurat o pungă mică cu un degetar de hârtie.
un protocol ce părea să descrie negocieri de acces între un grup heterogen de oameni de știință și reprezentanții ale unei entități desemnate partener extern. Limbajul era rece, dar nu putea ascunde natura practică a documentului: transport de mostre, schimb de tehnologie, programe pilot în teritorii costiere. În colțul unei foi, scrisă cu urgență, era o propoziție care mi-a frânt vocea. E necesar controlul informației. Publicul nu este pregătit. Am mers la port pentru a vorbi cu Alexandru și am găsit casa lui păzită de 2 figuri în negru. Nu erau militari, erau agenți. Au întrebat despre mine cu o politețe mecanică care se sustrăga la întrebări. După ce am plecat, am vizitat-o pe Ana, sora lui Alexandru, care mi-a povestit despre nopțile când fratele ei se trezea în transă, cu voce tremurândă. Spunea că sunt făpturi care îi cer să le aducă copii, că au voci ca șuieratul bazinelor. Cuvintele ei erau amestecate cu o tăcere ce se agață de stomac. Eu m-am trezit strângând paginile notei de presă ca pe o salvare. Adevărul părea să cerșească ieșirea, însă ceva mai puternic încăpera terasa calea. Dilema s-a conturat ca o gheară. Cât de departe pot merge? Jurnalista din mine știa că trebuie de conspirat firul până la capăt. Publicul merită să știe. Dar Mara, cea care rămăsese biolog marin, Mara, cea care iubea oameni care depindeau de mare, știa și riscul. Dacă îmi expun investigația, instituțiile vor riposta. Dacă tac, viețile vor continua să se stingă sub valuri. Între timp, Alexandru, închis în propria lui frică, îmi cerea doar să-l crez. Dacă știu ceva, dacă știi tu ceva, trebuie să le oprim. Dar dacă le spunem greșit, ne vor lua. Ne vor lua pe toți ce sunt incomozi. Ochii lui implorau o alegere pe care eu nu aveam dreptul să o fac doar pentru mine. Ploaia continua să picure pe ferestrele biroului, transformând străzile într-o hartă de semne nescapate. Am înțeles atunci că adevărul nu e doar o frază frumoasă pe o pagină de ziar. Era un risc, o obligație și, posibil, începutul unei iubiri care ne va lega în lupta pentru sufletele satului. Nu mi venea să plec de lângă el. Alexandru ofta și se scuza cu vocea unui om care își explică vinovăția pentru ceva ce nu poate rosti. Nu e pentru bani, Mara. Nu știu de ce ți-am spus. Poate pentru că m-ai prins la mal. Poate pentru că n-am mai vrut să fiu singur în asta. Aerul dintre noi s-a întors brusc înspre o tăcere care nu era simplă absență de cuvinte, ci un teritoriu comun unde teama și nevoia de încredere se negociau cu fiecare clipire. Nu eram doar jurnalist și sursă. Eram 2 suflete puse față în față cu lumina rece a nopții și cu umbrele ei care cereau curaj. Am început să notez metode. Trebuie să înțelegem ce urmăresc, am spus, încercând să-mi păstrez vocea joasă, rațională. Dacă sunt ființe sau tehnologii care mimează viața, au preferențe, rutine. Avem înregistrări sonar, rămășițe chimice. Avem oameni care au văzut lumini. Trebuie să unim lucrurile. El m-a privit de parcă aștepta ca eu să-i spun exact cum să-și regăsească sufletul. În schimb, i-am oferit o hartă, un plan sobră făcut din bifurcații. Strângem martori, stabilim ture de noapte, încercăm o capcană cu plase întărite și senzori termici improvizați din aparatură veche. El a încuviințat, dar mâna i-a tremurat când mi-a dat un colier mic, ascucit, pe care îl ținea ascuns sub cămașă. Un talisman pe care îl purta de când îl știa. E ultimul lucru pe care l-a atins fratele meu, mi-a spus șoptit. Și în acel glas s-a ascuns o rugăminte, să nu fie încă luat. Săptămâna următoare a fost o coregrafie de pariu și frică. Am împins satul în niște rutine care păreau naive la suprafață, patrule de voluntari, conferințe improvizate în sala bisericii, un calendar de pescuit rotunjit pentru a evita nopțile periculoase. Eu am mers la București pentru a obține documente, pentru a pune cap la cap nume. Am găsit contracte scrise cu limbajul rece al celor care negociază fără inimă, pilot, protecție, terenuri de testare. Dr. Ilie apărea mereu ca o siluetă șlefuită de protocol, poze oficiale, discursuri despre progres și securitate națională. Dar în fișierele scurse din servere am găsit și ceva mai tulburător. Un video scurt, înregistrat pe telefoane de mână, în care un bărbat dintr-o echipă de noapte rostea, la lumina slabă: ei ne cer mostre, nu putem refuza. Sunt programul pilot. Fără nume, dar cu autoritate. Fără chipuri clare, dar cu un ecou familial. Pe măsură ce strângeam lucrurile, tensiunea dintre mine și Alexandru își făcea contururi proprii. El devenea tot mai distant în momentele în care trebuia să-mi povestească detalii esențiale, îmi lăsa mesaje tăiate, revenea cu repetiții, ca și cum ar fi uitat ce spusese cu o oră înainte.
Într-o noapte, după ce am petrecut ore întregi analizând o bandă sonar care arăta o formă translucidă mișcându-se sub barcile pescarilor, m-a luat de mână și m-a tras la marginea digului. Mara, a început, vocea lui abia mai mult decât un fir. Nu toate pierderile sunt din cauza lor. Am pierdut oameni pentru că i-am adus aici, pentru că am ales să pescuim în locul care le-a plăcut. Ei mă privește ca pe un trădător. Era mai mult decât vinovăție. Era rușinea unui bărbat care simțea că alegerile lui, oricât de mici, au aprins lumina care i-a atras predătorii. Când l-am întrebat dacă el însuși a avut vreun contact direct, ceva mai mult decât lumini sau sunete, pentru prima dată a ezitat, apoi a scos o bancnotă plină de rece și a întins-o cu grijă. Am văzut ceva care nu e vie în sensul nostru, a spus, și m-a descris o scenă pe care nu o voi uita. O navă pulsatilă, cu membrană luminoasă, care respira ca o mamă care se apleată peste un copilaș, o limbă de lumină care căuta între plase și trupuri, atingând totul cu o delicatețe care ucide. Au ales copii la început, a spus, privindu-mi fața, și eu am simțit un nod uriaș în stomac. Dar nu doar copii, cei care își simțeau sufletul gol, oamenii care credeau că nu au nimic de pierdut. Ei iau pe cei care pot oferi ceva. Am simțit că mi se strânge inima pentru o comunitate întreagă de corpi și speranțe. Dramatic, satul s-a împărțit. O parte a oamenilor a început să respingă ideile mele. Ai venit să ne faci reclamă proastă, mi-a strigat un bărbat cu un cuțit studiat în priviri. Nu vrem să fim etichetați, avem copii, avem fete. Alții au venit în secret să ne dea informații, înmânându-mi jurnale cu nume șterse, hârtii cu ore de plecare și sosire ale vaselor de cercetare care dispăreau în căutări nocturne. S-a creat un fel de coaliție fragilă. Unii erau convinși că dr. Ilie și echipa lui foloseau periferia pentru experimente. Alții știau doar că noaptea își duceau plasele la apă și că întorceau mai puține animale. Eu încercam să țin balanța între a da glas durerii și a proteja. În mijlocul acestei frământări am primit o întâlnire care mi-a înghețat sângele. Un bărbat cu papion, cu o vorbărie caldă, care s-a prezentat ca reprezentant al institutului. Doamna Mara, a spus el, în timp ce cutia de prăjituri din salonul primăriei răspândea un parfum fals de normalitate. Am înțeles că aveți preocupări. Siguranța comunității este prioritatea noastră. Era vorba de aroganță mascată în simpatie. Mi-a oferit un pachet mic, cu o scrisoare oficială, acces condiționat la date, în schimbul suspendării articolului. Pentru binele tuturor, a adăugat. Mi-a atins mina ușor când i-am dat scrisoarea înapoi. Acel gest atât de calculat a lăsat pe pielea mea o senzație de vinovăție, pentru că știam că ceea ce îmi oferise nu era doar o pungă cu date, ci o promisiune de liniște complice. Seara, când am plecat spre casa de pe coasta abruptă, Alexandru era acolo, privindu-mă de la fereastra unui bar vechi. I-am povestit oferna și i-am arătat hârtia. Ochii i s-au umplut de o furie blândă, de o teamă care îl făcea să nu-și recunoască sălbăticia. Cuvinte goale, a spus. Ei cred că pot cumpăra tăcerea cu hârtie, dar pentru ei e doar o consecință administrativă. Pentru noi e cineva luat. Eu știam asta, dar oferta punea în fața noastră o alegere. Riscăm totul și punem în pericol familiile sau acceptăm un control asupra informației care poate limita tragediile, dar ne condamnă la ignoranță. Pe măsură ce noaptea cădea, valurile păreau să se angreneze într-un concert de avertizare. Am planificat o noapte de patrulă împreună cu câțiva pescari credincioși pentru a poziționa senzorii și a instala plasele speciale. Inima îmi bătea galopant la gândul că poate vom fi martorii unei apariții. Alexandru era calm pe din afară, dar tremura când își înfoia mâinile. Ne-am aprovizionat cu lanterne, cu o cameră termică veche pe care am împrumutat-o de la un prieten vigilent și cu un radio cracuit care devenise firul nostru de comunicare. Noaptea pe mare este o ființă proprie, capricioasă, albă la lumină, rece la inimă. Am plecat cu barca lui Alexandru, cu ochii orientați spre adâncuri, simțind cum ceva din adânc se uită spre noi cu o răbdare ce mirosea a vechime. La început, totul a fost iniar, ecou slab, mișcări de bancuri de pești, lumini marine care păreau nevinovate. Apoi, la o distanță care părea mică, dar uriașă în aceeași măsură, am observat un punct de lumină care pulsa în ritm cu bătăile mele. Ne-am oprit, sufletele noastre aproape lipite de frig. Camera termică a demascat un contur care nu era o barcă și nu era animal. O suprafață netedă, suprapusă cu filete de lumină străbătute de vene luminoase. S-a coborât, a urcat, a scos un sunet ca o tresărire metalică și din el am simțit cum orașul nostru și orașele noastre sunt doar o parte dintr-un spectacol mai vast. Alexandru a țâșnit să prindă coarda, să se apropie cu barca la o distanță pe care nimic din meseria lui nu i-o ceruse vreodată.
Nu te apropia!" am strigat, vocea mea sfărâmată între rațiune și frică. El m-a privit și atunci, pentru o clipă, tot ce fusese ascuns la el a ieșit la suprafață. Disperarea de a-și revanșa pe cei pierduți, nevoia de a face față muștrilor pe care lumea îi ascundea cu hârtie oficială. M-a privit așa cum privești pe cineva care te-ar putea salva și te poate pierde în același timp. Nu mi-a ascultat avertismentul. A înaintat. Lumina s-a revărsat ca un clește rece în jurul lui și în acel moment mi-am dat seama că ceea ce credeam a fi control, senzori, plase, echipamente, era insuficient. Ființa lumină s-a apropiat de barcă cu o curiozitate aproape blândă și l-a atins pe umăr. Am strigat, am aruncat o plasă, am încercat să interferăm cu sunetul radio. Ceea ce s-a întâmplat după aceea mi-a arătat că nimic nu era simplu. Lumina nu a smuls trupul, nu a rănit în mod convențional, a tastat, a căutat, a citit ceva din el. Alexandru a căzut în genunchi, plângând, iar pe fața lui s-a desenat un zâmbăt dureros, ca cineva care și-a regăsit, dar a pierdut ceva. Când ne-am întors la mal, nu știam mai mult decât știam înainte, că există o prezență care nu respectă legile noastre, că instituțiile încearcă să o controleze și că drumul nostru spre adevăr era pavat în pierderi. Dar ceva mai fusese schimbat între mine și Alexandru, o conexiune fragilă, cusută din priviri împărtășite, din riscuri comune, din minute în care ne-am văzut unul pe celălalt ca pe singurele ancore. Când l-am lăsat în casa lui, a lăsat palma pe fereastră cu o ușoară tremurare, nu o atingere de proprietate, ci o promisiune mută că nu mă va lăsa să plec. Însă a doua zi, la prima oră, bătăi grele la ușa mea m-au scutarat dintr-un somn tulbure. 2 agenți, formalitatea lor ca o armură, au intrat și mi-au aruncat o hârtie, o somație să predau echipamentele, o interdicție de a publica informații despre operațiuni militare sensibile și o invitație sub formă de amenințare, cooperare sau consecințe. Cuvintele erau curate, neașezate, ca niște lame diplomatic rotunjite. Le-am închis ușa în față și mi-am pus palma pe hârtie, simțind o ridicare de fum din adâncuri. Cineva, sus, voia să ne oprească. Am simțit sângele încă în mine. Am simțit că alegerea de a continua e mai vitregă decât atingerea unei iubiri la început. Dar cum să renunți când privirile oamenilor cărora le-ai promis adevărul îți cer cu disperare să ții dezvăluirea vie? Știam că de acum înainte orice pas trebuie cântărit, dar știam și că tăcerea mea n-ar fi doar o daună, era o complicitate pe care nu o puteam accepta. Și în plus, exista o voce în mine și în Alexandru care spunea că dacă lucrurile acestea sunt reale, atunci nu doar curiozitatea noastră era provocată, ci dragostea noastră pentru oameni, o iubire care cerea să fie apărată cu prețul oricărei ispășiri. Am închis jurnalul, am aprins o țigară pe care niciodată nu o fumez și am scris pe o foaie scurtă: dacă îmi dispar, publică tot. A fost un gest comic pentru cineva care trăise din cuvinte, dar am simțit că era primul nostru semn de război și primul pas spre ceea ce avea să urmeze: dezvăluirea și, poate, pierderea. Nu am avut timp să-mi clădesc rezolvări. Realitatea a venit ca o avalanșă. Dimineața în care am găsit casa lui Alexandru învăluită de cortine de poliție a fost dimineața în care tot ce fusese construit între noi s-a prăbușit sub o ploaie de acuzații și scame de adevăr. Lângă ușa spartă, o mulțime încinsă de furie cânta împotriva a ceea ce nu înțelegea: trădător, vinde-te, nu ne omor copiii. Îmi aduc aminte de glasurile care își luaseră puterea din teamă, de ochii care căutau un vinovat pentru golul care li se deschidea în plin piept. În timp ce agenții îl urcau pe Alexandru în duba neagră, el m-a privit într-un mod care mi-a sfâșiat pieptul. Nu era privirea unui bărbat surprins de nedreptate, ci a unuia care o aștepta, ca și cum un pas fusese deja calculat. Nu m-a strigat, nici nu am strigat eu, doar am rămas cu umbrele noastre împletite. După ce au plecat, mulțimea s-a revărsat în jurul casei lui. Ana, sora lui, s-a prăbușit pe prag cu fața plină de lacrimi, iar bătrânii satului și-au aruncat blesteme în limba lor veche, ca niște formule care sperau să îndepărteze gânduri nedorite. Un bărbat cu un chip pe care îl știam de la pub, unul dintre cei care credeau în conspirații, mi-a aruncat o replică rece: Mara, ce l-ai adus aici, tu aduci furtuna. Nu i-am răspuns, nici atunci, nici când am văzut primele clipuri pe telefon. Un video scos în grabă, editat prost, care arăta o siluetă luminoasă deasupra barcii lui Alexandru, iar vocea plină de ură din montaj rostea: iată-l pe cel care i-a vândut pe ai noștri. Au apărut și alte fragmente, cu note false, cu telefonate modificate. Cineva tăia și lipea fapte ca pe o pânză murdară.
În biroul meu, o amenințare oficială a fost urmată de una mai personală. Dr. Ilie m-a sunat. N-am recunoscut tonul la început. Era cald, aproape paternal. Doamna Mara, a spus el, cu o voce care nu-i aparținea omului din pozele oficiale. Trebuie să înțelegeți că ceea ce se întâmplă aici nu este ce pare. Există în jocuri mult mai mari alte priorități. Cooperarea este calea. Mi-a propus din nou aceeași negociere vagă, informații controlate, conferințe educaționale, limite. În fond, el cerea ca eu să îmbrățișez o tăcere sponsorizată. I-am închis telefonul în față, cu un vârtej de furie rece, dar vocea lui rămânea acolo, ondulând în urechile mele ca un adevăr care încremenea. A doua zi, satul s-a transformat într-un tribunal improvizat. Campionul de pește, cel care cunoștea fiecare curent, a ajuns la bar și a strigat că i-a dispărut nepotul în urmă cu o lună, în aceleași condiții: lumină, cântec, o atingere care nu lăsa urme. Ne iau pe rând, a zis el, cu o voce uscată de vin și plină de cruci. Alții au început să adune dovezi proprii: plase mutiate, găuri care nu aveau margini de fire lupte, patrule de figuri ce intrau și ieșeau din zonă cu noatea în cap. Între toți acești oameni se afla o întrebare grea. Cum putea un om din satul lor, legat de tradiții și de legăturile nerostite ale comunității, să fie acuzat de trădare? Dar mai greu era de înțeles cum el însuși nu se lupta. Tăcerea lui părea a fi o altă rană. Am încercat să obțin un avocat, dar declarația oficială care căzuse în presă mânuia altă foaie. Sursa este periculoasă. Publicul trebuie protejat de panica nefondată. În spatele acestor cuvinte, drumul către a-l salva pe Alexandru părea blocat. În primele ore, am crezut că e vorba doar de o strategie de intimidare. Admiterea unui vinovat care scapă va închide ancheta și va aduce liniștea, la prețul unor vieți și al unor suflete. Dar când am vorbit cu unul dintre agenți care îl dusese, a privit în jos și mi-a spus cu voce mică: nu a fost simplu, s-a predat, dar nu e ceea ce credeți. Era un indiciu, un semnal că povestea lui nu era doar un suflu. Seara, când am pășit în camera mică a barului în care cineva începuse să așeze lumânări pentru cei dispăruți, m-am așezat lângă Ana. Își înțepase palma cu un ac, în ritmul unei rugăciuni. Fratele meu n-ar fi fugit de noi, a zis ea. El stătea la lumina care l-a amăgit. Spunea că îi cânta ceva, ca un cântec care îi dădea speranță. Dar ce fel de speranță iau oameni din casele lor? Din ochii ei cădeau lacrimi ce păreau să nu se mai termine. Încercam să fiu rațională, dar întrebarea aceasta m-a zguduit. Ce fel de speranță cânta lumina aceea? Ce promisiune avea de făcut ca să-ți dorești să dispari? Am încercat să-l cercetez pe Alexandru cu ochi noi. Faptul că nu se revolta, că se lăsa luat, nu însemna totul. Poate era o strategie, poate era o rușine mai adâncă. Am găsit, într-o cutie ascunsă sub patul lui, niște foi mototolite, nume și ore, scrise cu aceeași caligrafie tremurată. Erau jurnale pe care el nu voia să le arate, mențiuni despre oameni luați la schimb, despre cine și ce fusese predat în nopțile când lumina cobora. Fiecare nume era o bătaie de inimă pe care o simțeam direct în piept. Îmi amintesc cum mâna mi-a tremurat când le-am citit. Marin, 12 noaptea, acceptat. Luca, voluntar, dezactivat. Între ele, o notă scrisă cu litere mari, singurul lucru pe care l-am recunoscut imediat. Concesionare, protecție, împărțire. Hârtiile erau garoafe de vină. Eu simțeam cum tot ce credeam despre victimă se topește. L-am confruntat. Îl găsisem sprijinit de pervazul ferestrei, cu ochii roși de nesomn, cu o privire care nu-și găsea locul. De ce ai scris asta?" l-am întrebat, cu vocea mea mică care se străduia să nu devină acuză. El a oftat, a vrut să plece, dar s-a întors. Nu ți-am spus totul pentru că nu știam dacă pot să-ți dau ceea ce e mai murdar. A început. Și cuvintele curgeau ca bătăile unui inel de proastă împlinire. Am făcut alegeri ca oricare alt om care vrea să-și țină familia. Am semnat Mara. Am semnat ca să le fie cruțat satul. Am crezut că e un compromis, să le dăm ceea ce vor, în speranța că vor lăsa restul în pace. Voci friguroase au traversat vorbele lui. Mi-au promis că îi vor aduce înapoi pe cei pe care îi iau, că îi vor studia și vor vindeca leziuni pe care noi nu le putem. Am crezut că pot negocia. În acel moment, marea mea, cea rațională și calculată, s-a prăbușit. Nu doar că fusese un martor, fusese un participant, un trădător în haina nefericită a unui om disperat. Cuvintele lui m-au zdrobit. Nu eram pregătită pentru o asemenea dezvăluire.
Nu pentru că nu bănuisem complexitatea instalațiilor de influență, ci pentru că nu-mi puteam imagina un om ca el, rudimentar în gesturi, transformându-se în instrumentul unui pact. De ce nu mi-ai spus? L-am întrebat. Lacrimile mi usucau gâtul. Pentru că m-am temut că dacă știi, vei încerca să te opui și vei distruge ceea ce am construit. Și poate că dacă știam eu mai mult, aș fi putut să-i împiedic. Dar nu mai pot. Erau scuze sau explicații. N-am știut. Am văzut atunci ce înseamnă frigul neîncrederii. Nu doar între mine și el, ci între un om care a vrut să salveze și o lume care îl acuză de vânzare. Tensiunea asta a explodat când un grup din sat a găsit o listă, aceeași listă, și a pus-o pe masa bisericii. Erau nume, oameni care dispăruseră și orele în care dispăruseră. S-a strigat trădare pe numele lui. Oamenii care îl iubeau pe Alexandru pentru că era unul dintre ai lor s-au rupt în două. Unii i-au dat cu pumnii ușa casei, alții au aruncat mâncarea de pe mese în semn de blestem. În mijlocul asta eu am simțit o separare neașteptată. Oamenii nu mai aveau umbrele lor de protecție. Se căutau vinovați ca unealtă de liniștire. Efectul a fost devastator. Ana m-a privit cu acru și a spus: Tu care credeai că ne salvezi, ai vindecat o rană de care noi nu voiam să știm. Era acuzatorie, dar era și o implorare. De ce nu oprise gravul? Confruntarea noastră a ajuns la o limită când în miez de noapte, când tunurile de ploaie frigeau coastele satului, am auzit scandalul. Un grup de bărbați furioși s-a adunat în jurul casei lui și l-a scos. Erau hotărâți să-i facă dreptate cu mâinile lor. Am alergat, am strigat, am încercat să fiu rațiunea, dar glasurile mele păreau a fi doar ecouri în noapte. Am fost trasă, împinsă, văzută ca o traiectorie care trebuia stopată. Alexandru, într-un gest neașteptat, s-a apărat de oameni ca de niște valuri distructive, cu toate încheieturile sale tremurând. L-am văzut repezindu-se înainte ca o zidire de piatră care nu mai avea nimic de pierdut. Nu luați dreptatea în mâini, am strigat, dar în acel moment a nimerit palma unei femei și ochii lui s-au umplut de o privire care părea că îi spune: Te rog, iartă-mă. După acea seară, satul a rămas zguduit. Ce relații s-au destrămat atunci? Prieteniile s-au prefăcut în străini, familiile s-au rupt, pentru că fie credeau că Alexandru a trădat, fie credeau că el salvase, în mod tragic, ceva mai prețios decât viața proprie. Eu m-am trezit înconjurată de ziduri. Oamenii care odinioară m-ar fi chemat la cafea mă priveau acum ca pe o instigatoare. Când m-am dus la biserică, preotul nu mi-a dat binecuvântarea. M-am simțit singură, ca o chestie ruptă a unei nave. Și totuși, exista o parte din mine care nu putea renunța. Voiam să știu tot, ce făcuseră de fapt extraterestrii submarini cu oamenii de care îi luau. Ce fel de tratament primeau? Erau pierduți definitiv? Existau răspunsuri în spatele documentelor pe care le găsisem, dar multă din informație era codificată, fragmentată, în spatele limbajului rece al științei. Am reușit să intru în rețeaua unui informator la institut, unul care își risca slujba pentru că nu mai putea privi. Mi-a trimis sub formă de fișiere imagine niște cadre care arătau mașinării în laborator, recipiente transparente în care ceva pulsa, nu tocmai tehnologie, dar nici pură biologie, în care se vedeau membre amputate de oameni care erau înfășurate în acele membrane luminoase. Am văzut acolo fețe care semănau cu ale unor oameni din sat, obosite, slăbite, dar nu mortale. Îmi tremura mâna când am trimis acele imagini spre o sursă independentă. Era o dovadă clară că ceea ce se întâmpla nu era doar un test, era o manipulare. În același pachet, mi s-a oferit și o înregistrare audio, vocea lui dr. Ilie care spunea, calm: Trebuie să avem mostre care reacționează. Dacă ne vor oferi cooperare, vom obține tehnologii care pot proteja coastele noastre de schimbările ecologice. Este un pact. Costurile sunt inevitabile. Aceste cuvinte m-au lovit ca un pumn în tâmplă, o justificare științifică pentru o colonizare. În mintea lui Ilie, orice mijloc era justificat de un scop înalt, salvarea unei specii, dezvoltarea unei tehnologii. În mintea satenilor, scopurile lui erau crime cu diplome. Și undeva în mijloc, era Alexandru. Vinovat sau nevinovat, participase sau fusese sedus, nu mai conta. El era acum un simbol. Eu plângeam în biroul meu, neputând decide ce parte a sufletului meu să ucid, compasiunea sau necesitatea de a aduce adevărul la lumină. Când am crezut că dezastrul nu poate fi mai mare, am primit o invitație de la Ana. Vrei să mergi să vezi? M-a întrebat.
Ne-am strecurat în clădirea în care fusese ținut fratele ei înainte de a fi luat. Era o cameră mică, cu un aer de spital, plină de instrumente. Pe un monitor, niște fragmente video arătau cum bărbați în combinezoane luau de la oameni probe, nu doar sânge, nu doar țesut, ci ceva mai adânc. Reacții de memorie, scânteieri care păreau să extragă fragmente din vise. Ce m-a năucit a fost însă clipa când, pe un cadru strâns, am zărit o înregistrare în care Alexandru apărea, nu ca victimă, ci ca participant activ. Strângea mostre, scria nume, semna foi. Acolo, în lumina sinistră a unui laborator, el nu mai era doar omul care se sacrificase. Era complicele prezent, implicat. Am simțit cum inima mi îngheață. L-am confruntat din nou. De această tăcerea nu i-a mai fost prietenă. Am făcut asta pentru că am crezut că pot negocia o limită, a spus, cu vocea aceea care nu mai putea spera la iertare. Am semnat formulare false. Mi-au spus că îi pot aduce înapoi. Erau atât de convingători. În ochii lui nu a mai fost focul curajos al bărbatului de pe barcă, ci epuizarea unui om care poartă secrete grele. Dar când am realizat ce fac ei, a fost prea târziu. Nu m-au lăsat să retrag. Mi-au zis sau mi-au spus altceva, că voi fi primul care va avea o viață mai bună. Au folosit ce mi-era mai fraged. A făcut o pauză și vocea i s-a rupt. Mi-au spus că dacă cooperez, nu-mi vor lua pe alții. Dar m-au mințit. Minciuna asta l-a chinuit. Nu știam dacă plâng pentru nevinovăția lui sau pentru complicitatea lui. După aceste dezvăluiri, relațiile s-au ruinat. Eu mă simțeam trădată de omul căruia îi crezusem inocența. El se simțea trădat de instituții. Oamenii îl urau pe cel care fusese el. Satul era scindat între cei care încă îl iubeau și cei care cereau sânge. Am rămas singură cu o alegere imposibilă. Să public dovezile care îl compromiteau, riscându-i viața și onorabilitatea, alegând justiția publică. Sau să încerc să salvez ceea ce mai rămăsese din el și în același timp să păstrez secretul unui pact care ducea la un rău mai larg. Ceea ce a urmat a fost o ruptură neașteptată în echilibru. Dr. Ilie, știind că presiunea crescuse, a ordonat o campanie de imagine. Pachete cu alimente, promisiuni de locuri de muncă, comunități care primeau bani în schimbul tăcerii. În sat s-au auzit din nou promisiuni. Noi nu vrem scandal, vrem stabilitate. Câțiva s-au vindecat de ură, alții au început să-și imagineze un viitor mai puțin sumbru. Dar nu pentru toți. Durerea, odată pierdută, nu se stinge cu câteva bannote. Și cum banii intrau, demonii invizibili se reaprindeau în cei care refuzau să uite. Am început să primesc mesaje anonime. Operează-ți propria conștiință, Mara, spunea unul. Ai un preț sau ești totuși jurnalist, scria altul. Apoi au venit amenințările directe. O noapte în care mi s-a spart geamul biroului, cu o notă lipită pe sticlă. Tace sau plătește. Lumea se mișca ca o mare în care fiecare curent era dirijat de cineva cu mâini reci. Eu, care crezusem că pot îmblândi valurile cu cuvinte, simțeam că mă scufund. Clivajul final a fost o zi de toamnă, cu cerul plumburiu. Agenții s-au întors la casa lui cu mandat de arestare, de această dată cu acuzații fabricate de sabotaj și conspirație. Filmări manipulate apăruseră pe rețele, îmbunătățite cu sunete false care făceau din el un trădător monstru. În fața casei, o adunare a oamenilor a țipat și a aruncat pietre. Am încercat să vorbesc, să spun adevărul meu, dar vocea mea a fost înăbușită sub strigăte. Straiele mele de jurnalist păreau inutile, ca o carte cu pagini rupte. Privirea lui Alexandru în momentul în care l-au încătușat din nou era alta. Nu aceea a unui bărbat împăcat cu propriul destin, ci a unuia care știa că nimic nu îl va salva. În spatele zidurilor oficiale, Dr. Ilie a zâmbit și a anunțat un nou protocol. Extindem colaborarea internațională. Vom lucra în numele progresului. Era un cosmar ambalat de limbaj rece. Ceea ce a urmat, arestările, dezvăluirile parțial controlate, negocierile de culise, a cimentat o realitate dureroasă. Instituțiile pot redefini vinovăția în funcție de interese. Actul 3, cel al secrețiilor și fricțiunilor, m-a lăsat mutilată, cu o iubire care tremura la marginea prăpastiei. Alexandru nu mai era doar sufletul pe care îl iubeam în felul nostru complicat. Era simbolul unei comunități rănite de propriile compromisuri. Eu eram prinsă între responsabilitatea față de adevăr și frica de a fi instrumentul distrugerii. Satul meu își pierdea încrederea în oameni, iar eu îmi pierdeam singurătatea. Pentru că în mijlocul haosului, în momentele când ploarea îmi bătea numele pe ochi, înțelesesem un lucru. Dragostea mă lega, dar adevărul mă chema. Și am început să-mi pregătesc arma cea mai periculoasă, lumina dezvăluirii. Am știut că dacă o voi aprinde, nimic nu va fi la fel. Nici iubirea noastră, nici satul, nici eu. Seara am stat singură pe dig, privind luminile institutului care pâlpâiau în depărtare. Într-un buzunar, hârtia mea, odată plină de note, devenise o armă. Îmi repetam numele lui Alexandru, îi revedeam privirea lui frântă și mi-am făcut promisiunea pe care o scrisesem în fugă. Dacă îmi dispar, publică tot.
Era convenția unei iubiri pe care nu o puteam menține doar cu vorbe. Și în timp ce valurile scrijeleau costa, am înțeles clar că următorul pas avea să rupă ceva ireparabil. Fie lumea va afla, iar costul va fi moartea unei părți din ceea ce iubim, fie vom tăcea și vom trăda suflete pentru a păstra fărâme de liniște. Alegerea nu mai era a mea singure, îmi făcea parte dintr-un pact cu cei care rămăseseră și cu cei care dispăruseră. Când am revenit acasă, am găsit pe birou un plic. Era negru, fără adresă, cu o singură frază scrisă la interior. Știu unde îl țin. Era semnul că jocul nu se terminase. În același timp, în spatele acelor cuvinte, m-am priceput că mai era o cale, periculoasă, ilegală, dar o cale, de a-l salva pe Alexandru. O cale care m-ar fi transformat, pentru totdeauna, din jurnalist într-o complică a adevărului, gata să-și riște orice. Și chiar dacă nu știam încă cum, știam că nu-l voi lăsa singur în fața armatei tăcerii. Aceasta a fost fractura finală, între a rămâne spectator și a deveni ruptător. Și ca orice ruptură profundă, a lăsat în urmă un râu de ruine. Suflete sparte, povești tăiate și o dragoste care acum trebuia să aleagă. Se va salva prin întregire sau se va pierde în cenușa compromisurilor? A început astfel noaptea în care trebuia să decid ce fel de eroină voi fi. Și când lumina reflectoarelor a lovit din nou țărmul, știam că în dimineața care va urma, nimic nu va mai fi la fel. Noaptea aceea s-a rupt în două când am plecat spre depozitul abandonat, unde, spuneau zvonurile, îi țineau pe cei cooperanți în stare de observație. Îmi curgeau lacrimi amestecate cu ploaia, dar nu mai eram aceeași femeie speriată de hârtii. Ceva în mine se înfiorase de drept la acțiune. Am intrat cu o legitimație falsă, o lanternă smulsă dintr-un portar distrat și o inimă care îmi tropăia ca un lucru viu. Fiecărui pas îi corespundea o memorie. Primul articol scris cu speranță, prima expoziție de dovezi, prima privire a lui Alexandru când m-a crezut. Mă simțeam ca și cum l-aș fi cărat în mine, ca pe o navă fragilă, într-un ocean plin de rechini diplomatici. Am găsit încăperea rece, cu perecii plini de tablouri și tabele pe care se notau ore, mostre și coduri secrete. Era lumina rece a ecranelor care a trădat întâlnirile lor, minute de conversații traduse, decizii luate cu mâini în mănuși, promisiuni înlocuite cu ordine. Într-un colț, după un paravan de carton, am recunoscut silueta unei persoane legată, lipsită de viață, aparență, dar cu ochii larg deschiși, ca doi faruri stinghere. Când m-am apropiat, am recunoscut vocea aceea ruptă, un murmur care a devenit nume. Mara. Era o șoaptă, o speranță fragilă. Am îngenunchiat și l-am recunoscut în întregime, când lumina mi-a alunecat pe fața lui palidă. Alexandru. Nu era legat, dar era slăbit, cu urme abia vizibile pe încheieturi și cu aceea privire care mă căuta ca pe un antidot. Când m-a văzut, ochii lui s-au umplut de lumină și vină, o combinație care îl făcea tot mai insuficient pentru iertarea satului. Mara, a spus el, dar cu o voce atât de șoptită de parcă fiecare literă ar fi durut. Nu trebuia să vii. L-am luat în brațe fără să gândesc, nu am știut dacă trebuia să-l aud sau să-l mângâi. Mâinile lui s-au agățat de spatele meu ca de o bornă de salvare. Nu-mi venea să cred că după toate urmele și trădăriile rămânea încă în mine puterea de a-l iubi. În acel moment, bariera dintre jurnalist și om s-a frânt. El nu mai era investigație, ci carne și frică, nemăsurat. Planul meu fusese simplu și sinucigaș, să-l scot. Aveam prieten la marginea legii, un mecanic cu cunoștințe electrice și o fostă colegă de la laborator care mai avea acces la echipamente. Le-am trimis mesaje criptate din parcare. Noaptea asta, depozit X. Mă ajutați? Nu m-am gândit atât la risc, cât la singurătatea lor. Știam că dacă plec fără ajutor, totul va cădea în lacunele mele obosite. În câteva minute au apărut un tip cu barbă și ochi de fier care știa să deschidă orice încuietoare și Livia, cu ochii ei care își păstrau mereu un fel de furie caldă pentru cauze. Au făcut ceea ce știu mai bine. Au deschis drumul spre un loc în care nu exista dreptate, doar necesitate. Când am scos-o pe ușă pe figura lui Alexandru, ospiciul de securitate a început să tresară. Am lăsat în urmă camere mai greu de numărat, semnături digitale care nu vor putea fi șterse ușor. Am alergat pe stradă cu ploaia bătându-ne în spate, cu sirene imaginare în urechi. Era un efect teatral. O femeie, un bărbat bolnat și doi complici care nu cereau certificate de eroism. Când am ajuns la barcă, m-am uitat la el și am văzut ceva ce nu reușisem să văd înainte. Nu era doar rușinarea celui prins într-un pact. Era un bărbat care înțelegea în sfârșit greutatea scăpărilor sale. Trebuie să plecăm acum, i-am spus. Dar el m-a oprit. Nu pot să plec fără să știu dacă le vom opri. A fost atunci când am înțeles că el nu voia doar libertatea. Voia împacare. Ne-am strecurat pe mare ca doi fantome, cu motorul tăcut, urmărind lumini sporadice departe. Obiectivul era simplu,
să aducem dovezi, nu doar vieți. Livia avea un microfon special, iar mecanicul un fel de gadget cu care putea intercepta frecvențe ciudate. M-am uitat la el, la pieptul care se ridica greu, și am simțit o nevoie feroce de a-l proteja, de a ne proteja amândoi. Ce complica iubirea noastră era că fiecare gest de tandrețe putea fi folosit împotriva noastră. Și totuși, l-am sărutat rapid. Un sărut care nu era gest politic, ci jurământ. Rămâi cu mine, dacă poți. Aproape de locul unde se desprindese lumina ultima dată, marea a început din nou să interiorizeze pulsuri. Aceeași prezență, dar de data asta mai atentă, a plutit, o navă vie care parcă scana apele pe care le definisem noi drept ale noastre. Am aprins un emițător pe care îl pregătiserăm, un dispozitiv care emitea un sunet subsonic menit să perturbe receptorilor, o idee riscantă, construită din disperare. Când l-am activat, valurile au răspuns cu o vibrație diferită. Lumina a apărut confuză. Nu era un dușman pur, ci o entitate curioasă care nu înțelegea mecanismele conflictului. Din podul ei luminat a ieșit un punct care a început să se apropie de noi, iar eu am simțit cum toți mușchii corpului meu se încordează. În acel moment, drumul nostru s-a umplit de ura unei forțe pe care nu o înțelegeam. Un zgomot înăbușit a brizat aerul, iar din apă s-a ridicat o prelungire luminoasă ca o mână care veghează. A atins barca noastră la o distanță mică și pentru o clipă totul a părut că se desface. Prietenii mei, pentru care riscaserăm, țipau. Eu priveam la fața lui Alexandru și am văzut ceva ce nu mai aminteam să fi văzut. Speranța care nu mai cerea scuze. Alexandru a ridicat mâna și, fără niciun plan calculat, a pus palma pe acea excrescență luminoasă. Nimic nu a țâșnit, doar o reacție blândă, ca o sondă care citea o istorie. În acel timp scurt, între noi doi, s-a transmis o pace ciudată. A fost o reconciliere care nu mai avea nevoie de vorbe. El mi-a spus în privire că își asumă totul. Eu i-am răspuns cu o hotărâre că voi face ceea ce trebuie, chiar dacă asta însemna să-l pierd din nou. Apoi, cu un curaj pe care nu-l bănuiam la el, a început să cânte, nu cu voce tare, ci un soi de sunet mic, repetitiv, care părea să vibreze cu esența luminii. Era un cântec pe care l-auzise când alții dispăreau, un cântec de legare. În acel moment, lumina s-a retras, ca o mamă ce-și lasă pruncul pentru o vreme. Ne-a spionat, ne-a citit și poate a înțeles o altă formă de comunicare, iubirea dintre doi oameni care se riscă pentru adevăr. Pe drumul înapoi, cu marea în spate, am știut că ceea ce făcusem nu era doar o evadare, era o alegere politică, o dovadă vie că oamenii pot opune empatie în fața unor strategii reci. Am reușit să înregistrăm frecvențele, să surprindem o fragmentare a semnalelor care corelase prelevări cu negocieri, iar în buzunar avea microSD-ul care putea dărâma un institut. Dar prețul a fost dureros. Livia fusese rănită ușor, mecanicul avusese un șoc, iar Alexandru, în urma atingerii, părea mai fragil, ca un om care primise o notă de plată pentru o datorie emoțională. A doua zi, în lumina palidă a unei dimineți care mirosea a petrol și speranță, m-am dus la cafeneaua satului și am pus pe masă fâșiile de înregistrare. Un prieten tehnic le-a scanat și le-a multiplicat, le-a pus pe net din servere sigure și le-a trimis redacțiilor cu mesaje criptate. Era un răspuns, nu mai eram singură. În câteva ore, înregistrările au început să circule ca un foc sub vânt, jurnalistici independente, bloguri, rețele. Publicul a început să întrebe. Dr. Ilie a ieșit din biroul său înarmat cu retorici, dar pentru prima dată a trebuit să răspundă unor întrebări pe care nu le mai putea abate cu promisiuni de protecție. Dar victoria noastră n-a fost una curată. În urma scandalului, institutul a fost obligat să elibereze temporar pe cei pe care îi ținea, un gest de imagine parțial sincer. Câțiva oameni reveneau cu ochii goi, alții aduceau cu ei secrete noi, intervenții care nu erau complet recuperabile, minți atinse de altceva decât boală. Alexandru a părăsit repede spitalul, dar nu era același. Lucrurile pe care le văzuse, legăturile pe care le făcuse cu ceea ce așteptase i-au lăsat o cicatrice care nu se vedea. Într-o noapte, când el a venit la mine și m-a găsit în biroul plin de hârtii, mi-a întins o mână tremurândă, nu pentru iertare, ci pentru parteneriat. Nu te-am crezut demn de iertare, a spus el, dar te-am crezut demnă de luptă. Am zâmbit, pentru că nu exista altceva de făcut decât să ridicăm împreună rămășițele îndeferului și să le arătăm lumii. Sacrificiul nostru nu a fost însă doar al lui. Eu am plătit cu reputația, el a plătit cu sănătatea. Lumea a aflat, dar nu toți s-au alăturat cauzii. Unii au preferat bani în schimbul uitării. Doctorul Ilie a dispărut din luminile publice, dar nu înainte de a-și plasa apărătorii în spatele unor texte care îl înfățișau ca pe un promotor al progresului. Satul a rămas divizat, dar oprirea experimentelor clandestine a fost un început. Iar între mine și Alexandru s-a deschis o punte nouă, nu una curată, dar una sinceră. Ne-am regăsit în acțiune, în lupta care ne-a făcut să ne înțelegem durerea unul altuia.
Și mai ales, am învățat că iubirea noastră nu era o stare pasivă, ci o alegere activă, de a ne sacrifica fragmente din noi pentru a proteja restul. În noaptea în care am publicat toate fișierele și am transmis în direct mărturia lui Alexandru dintr-un canal sigur, știam că nu toate vor fi bine. Dar când l-am privit pe el, când i-am simțit palma pe a mea, am înțeles ceva esențial. Cea mai adevărată formă de iubire nu promite triumfuri curate, ci curajul de a rămâne de partea celor care suferă, chiar și atunci când lumea te acuză. În acea noapte, pe dig, cu valurile murmurându-ne numele, ne-am jurat iarăși că vom rămâne împreună în lupta noastră. Și chiar dacă prețul avea să fie greu, știam că l-am plătit cu demnitate, nu cu tăcere. Liniștea care a urmat furtunii n-a fost vindecare, a fost un fel de aranjare a rănilor, cusute cu grijă, dar vizibile. În săptămânile care au urmat publicării, doctorul Ilie a devenit o fantomă oficială, audiat, protejat, apoi retras din funcție, într-un comunicat steril. Dispariția lui nu a adus ușurare, ci o înșiruire de întrebări rămase fără răspuns. Cine și cât de jos plănuise totul? Ce acorduri fusese resemnate în numele binele global? Satul a primit compensații parțiale, investigații externe au început timid, iar baze de monitorizare civilă s-au format. Oameni care, odinioară înfricoșați, au învățat să-și păstreze ochii deschiși. Alexandru s-a întors acasă cu pași obosiți și cu o privire care păstra marea în sine, mai adâncă, mai cutremurată, dar mai sinceră. Doctorii au spus că schimbările lui sunt parțiale. Unele chestii ale minții pot fi recuperate, altele rămân dunga lor întunecată. A făcut tratamente, terapie, a dormit în lumina blândă a dimineților, lăsând valurile să-i spele fricile în ritm lent. Nopțile lui de tremur au devenit mai rare. Când vinovatia îl surprindea, îl apuca de mâna mea fără să ceară iertare și mă privea ca pe un nod de siguranță. Ana a rămas aproape. Rana sângera, dar se usca. Satul, cu timpul, a învățat să murmure numele lui în șoaptă, mai degrabă decât în strigăt. Pentru mine, revenirea la muncă nu a fost o reîntoarcere la normalitate, ci o transformare. Jurnalismul devenise o misiune cu fețe. Am scris, am vorbit, am construit o rețea de suport pentru cei afectați, nu doar povești pentru pagini, ci locuri unde oamenii puteau să spună, să fie ascultați, să primească ajutor. Am devenit vocea pe care o proclamasem cândva ca ideal, dar acum cu toate slăbiciunile înregistrate pe corpul ei. Obosită, încă iubitoare, mai atentă la consecințe. Am condus audituri publice ale institutului, am insistat pentru transparență și am pus întrebări pe care nimeni nu le mai putea doar ignora. Iubirea dintre noi s-a schimbat. Nu e o poveste curată de cinema, ci o solidaritate făcută din mici gesturi. O cană de ceai lăsată la ușă, o promisiune ținută că nu vom fugi când valurile încep să urle din nou, ore în care ne-am îngrijit rănile unul altuia în tăcere. Am învățat să ne cerem ajutor și să acceptăm că iertarea nu e un cadou instant, ci o construcție lentă. El m-a învățat să nu judec prea rapid disperarea. Eu l-am învățat că adevărul nu e niciodată o armă îndreptată doar spre inamic, ci un scut pentru cei fără glas. Câteva luni mai târziu m-am trezit singură pe dig, cu marea întinsă ca o pânză vie în față. Era o dimineață calmă, vântul aducea un parfum subtil de alge și o promisiune de iarnă. Alexandru nu era lângă mine, mânuia o barcă mică, îngrijind plasele, dar știam că nu plecase departe. Am scos din buzunar colierul pe care mi-l dăduse, acel talisman cu care plecase fratele lui. L-am atins cu degetele și am simțit memoria noastră. Frică, luptă, mângâiere. În depărtare, o lumină subțire a străbătut orizontul și pentru o clipă m-am gândit la acele extraterestre care ne-au schimbat viața. Nu le-am iubit, nu le-am înțeles pe deplin, dar am înțeles ceva mai omenește, că între imensitatea lumilor posibile și fragilitatea noastră rămâne o necesitate sfântă, de a spune adevărul, de a veghea, de a nu lăsa tăcerea să mature suflete. M-am sprijinit de balustradă și am privit valurile rostogolindu-se, fiecare cu propria istorie. Am știut atunci că viața noastră, a satului, a institutului, nu se va rezuma la o înfrângere sau la o victorie. Va fi un proces lung, în care iubirea și responsabilitatea se întrepătrund. Am oftat, am zâmbit și am făcut primul pas spre casă, pas pe care l-am făcut nu ca o femeie care triumfase, ci ca una care învățase să rămână, în ciuda durerii. Pe dig, în lumina palidă a dimineții, marea a murmurit ca o promisiune. Adâncul păstrează secrete, dar și pe cei care au curajul să le privească. Și pentru prima dată după multă vreme, am crezut că putem îndrăzni să rămânem vii, împreună.